pregătar, cel mai mare pregătar. Dăm drumul! Dăm drumul, nu mai suport! Nu vezi că-ți pute curul? Dacă îmi dai drumul, promit să fac ce vrei tu. Barosane, promit să te rad la cur cu dinții. Hai să te învăț să faci orez cu lapte. Au ce are broscăiaș aici. Uite, orez cu lapte. Tocmai mi-ai scuipat mâncare? Am avut diaree de la orezul tău! Aaaa! Lasă vrăjala, bă! M-am mânjit tot! Cordelma! Scoală, bă, prostule! Hai să ții de 6, să mă cac și eu. Aici s-a căcat deja cineva. Super! Nu găsesc și eu unde să mă cac. Încă o zi irosită. Și tot nu am reușit și eu să mă cac. Nu m-am mai căcat de 5 zile. S-au împuțit și mațele în mine. Nu vreau să știu. Nu vreau să știu. Și atunci, când va ieși, mânjesc tot. Abo! Neasă-te!